Steluța de la grădina zoologică de Virginie Zürcher și Daniel Howard. Steluța scânteia ca un diamant pe cerul senin al nopții. Departe, sub ea, grădina zoologică era tăcută și neclintită. Animalele se pregăteau de culcare. Atunci, deodată, steluța și-a pierdut echilibrul și a căzut de pe cer. Jos, tot mai jos, a coborât în picaș ca o stea căzătoare, lăsând o dâră strălucitoare în urma ei până pe pământ. Au! A strigat ea, aterizând cu o bufnitură. Toate animalele au dat fuga să vadă ce s-a întâmplat. Aoleu, te simți bine, steluțo? A întrebat zebra. Putem să te ajutăm? Trebuie să mă întorc pe cer ca să pot scânteia iar ca un diamant, a spus tristă steluța. Te ajut eu, a zis leul. Sunt cel mai puternic animal de la grădina zoologică. Leul a luat-o pe steluță, s-a urcat pe o stâncă și a ridicat-o în aer. Chiar dacă a putut să o ridice ușor pe steluță, n-a reușit să ajungă până la cer. Pot să o ajut eu, a strigat furnicuța. Ha, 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 a râs leul. Tu ești prea mică, n-ai cum să o ajuți. Te ajut eu, a zis maimuța. Sunt cea mai bună cățărătoare de la grădina zoologică. Maimuța a luat-o pe steluță și a sărit într-un copac. S-a balansat din creangă în creangă până în vârf. Maimuța a urcat cât de sus a putut, dar n-a reușit să ajungă la cer. Am eu un plan, a strigat furnicuța. A râs maimuța. Tu ești prea mică, n-ai cum să o ajuți. Te ajut eu, a zis girafa. Sunt cel mai înalt animal de la grădina zoologică. Girafa a luat-o pe steluță, s-a îndreptat și și-a întins gâtul cât a putut de mult. Girafa era foarte înaltă, dar n-a putut ajunge la cer. Știu eu ce-i de făcut, tot zicea furnicuța. Hehehehe, a râs girafa, tu ești prea mică, n-ai cum să o ajuți. Strălucirea steluței pălea. Trebuie să mă întorc pe cer înainte de răsăritul soarelui, a strigat ea. Dați-mi o șansă, pot să o ajut, a exclamat furnicuța. Toate animalele s-au întors spre furnică. Ce putea să facă ea? Ei bine, dacă tu crezi că poți, poftim, încearcă, a zis leul, dându-și ochii peste cap. Furnicuța a fugit. S-a întors nu cu 10, nu cu 100, ci cu mii de prietene venite să ajute. Furnicuța a luat-o pe steluță și s-a urcat pe spatele altei furnicuțe. Aceasta s-a urcat pe o altă furnicuță și aceasta s-a urcat pe o alta. Turnul de furnici s-a înălțat mai mult, tot mai mult, până când au ajuns la cer. Ai reușit! A strigat steluța. Toate animalele au aclamat. Orice e posibil dacă lucrezi în echipă, a spus mândră furnicuța. Steluța a zâmbit, fericită că era acasă. A scânteiat ca un diamant toată noaptea. Departe, jos, animalele s-au cuibărit în sfârșit unele lângă altele
și au adormit mulțumite. Steluța le vechea cu drag. Sfârșit.